Noi avem acum un alt invitat, un apicultor, spunem așa, înrăit, îi spune Petru Sacară, este președintele Asociației Crescătorilor de Regine din Republica Moldova, Moldapis, este și un apicultor și spunem așa, un speaker al Asociației Naționale, care poate să ne prezinte foarte multe informații privind dezvoltarea familiilor de albine și chiar în special și legat cu referitor la creșterea reginilor. Acum Petru o să aibă în timp o leacă mai mult libertate ca să ne poată prezenta tematica lui și de ce nu poate să mai prezinte ceva legat și cu creșterea reginilor și cu selecția. Petru, îți oferim cuvântul și poftim, ascultăm cu mare atenție. Vă salut și eu, dragi apicultori. Este destul de straniu să vorbesc în așa format. Pentru mine e prima dată când vorbești la cameră cu gândul că cineva te urmărește. Ca introducere, da, cred că aș menționa faptul, am urmărit ieri, de exemplu, cam câte persoane am urmărit forumul care a avut loc ieri. Da, într-adevăr, la ziua de azi noi toți avem foarte multe întrebări, foarte multe nemulțumiri, dar totodată eu cred că noi nu trebuie să neglijăm momentele când putem ceva să învățăm unul de la altul. Cum a spus și domnul Doscăci, el are 40 de ani de când face apicultură și mereu tot timpul ceva învață. La fel ne stărim să facem și noi, poate uneori nu ne reușește, uneori ne reușește în momentul când noi facem anumite greșeli. Din păcate, în apicultură nu tot timpul poți să înveți din greșelile celorlalți, adică tot timpul sau uneori trebuie să faci greșeala tu, să te coste destul de mult ca să faci anumite concluzii și mai departe să mergem corect. Tema la care am vrut noi astăzi să tragem atenția este influența schimbărilor climatice asupra dezvoltării familiilor de albini. Ca apicultor sau fiecare din noi, dacă o să urmărim apicultura din ultimii 2 ani de zile, o să vedem că 2020 a fost o extremă, 2021 a fost altă extremă. Eu cred că ani asemănători ca 2020 o să repete deja cu frecvență mai desă. Sigur, nimeni din noi nu dorește acest fapt, dar după cum noi urmărim evoluția schimbării climatice în Republica Moldova, noi vedem că tot mai des ne vom întâlni cu ani secetoși și de Doamne ca măcar la 2-3 ani de ăștia răi să vii măcar un an bun cum a fost 2021. Iarăși, când spunem an bun, cred că totuși este o expresie destul de relativă, din cauza că am fost, de exemplu, eu foarte surprins când am văzut datele de export până când pe 2021 sunt mult mai puțin mieri este exportate față de alți ani. Și ce foarte straniu este mai puțină miere exportată față chiar și de anul trecut când am avut o secetă foarte, foarte cruntă. Având în spate practica acestor 2 ani de zile, o să mă stărui să spun din ceea ce am văzut noi în stupinile noastre, ceea ce am încercat noi să facem ca să obținem un rezultat cât de cât bun. Vă spun din start că nu ne-a reușit să facem sau să obținem ceea ce am dorit noi. În schimb, practica acestor ani cred că ne va ajuta mai departe ca să avem o albină, în primul rând, o albină mai sănătoasă. Albina sănătoasă are capacitatea să hrănească bine, să caute o hrană mai calitativă și ca să avem un produs final, cum este mierea sau alte produse apicole, să le avem în destul pentru piața locală și pentru export. Ce schimbări noi observăm, să spunem, în ultimii ani? O să începem, cred că, de la toamnă. Avem ultimii ani toamne destul de lungi, ceea ce provoacă, în primul rând, o uzură la albină în plus
din cauza că nu se face ghemul, nu se strânge ghemul sau ghemul se strânge, dar pe o perioadă foarte scurtă pe urmă. Iar se dă drumul, dacă urmărim chiar acum ultimele zile, noi practic în fiecare zi am avut zile de zbor. Bun, a fost un zbor așa destul de lent, dar albina a ieșit afară. Un procent destul de mare din albina asta care ies afară înapoi nu se întoarce. Din cauza la timpul care îl avem destul de fric și vânturile care au avut loc chiar și zilele acestea. Asta ce înseamnă? Că noi tot timpul o să avem un număr mult mai mic de albine ieșite din iarnă decât noi ne-am propus să avem. Din cauza că albina se uzează fără niciun sens. Că dacă ar zbura, de exemplu, toamna și ar aduna ceva nectar sau ar aduna polen, e altă treabă. În schimb, la noi asta nu se întâmplă. Asta e și o diferență foarte mare. De exemplu, dacă luăm chiar și cei de apicultori din Canada, noi foarte des ne mirăm din ce cauză în Canada au așa familii foarte mari intrate în iarnă. Și eu vă dau o singură întrebare sau o provocare. Ce ar fi la noi în Republica Moldova dacă după ce noi extragem floarea soarelui, după 2-3 săptămâni de zile, o să vii nopți cu minus până la minus 10, minus 12 grade și asta o să menții până în primăvară. Cam cu ce albină noi am intrat în iarnă. Sigur că am avea familii mult mai bune. Dar iarăși, la noi, din cauza că albina oprește ponta destul de târziu, are loc această uzură. Iarăși, una din schimbările care noi le avem este iarna cu diferență foarte mare în temperaturi. A avut deja loc ierni când practic nu a fost minus sau a fost un minus foarte mic. Adică cu ce e rău scădere sau diferența asta mare de temperatură este că dacă avem o perioadă de temperatură ridicată, mai mult decât e norma pentru iarnă, vrem, nu vrem, albina începe a lua în creștere ouăle care sunt depuse de matcă. Și acea palmă de puiet devine o problemă foarte mare din cauza că albina nu se mai deplasează spre hrană. Noi toți știm că albina, ca exemplu, începe iernatul în partea din fața stupului, partea de jos, și încet se pleacă în spate și se ridică în sus. În momentul când ea are puiet, acolo se ridică temperatura, se ridică uzura, consumul și din această cauză cuibul nu se mută. Și foarte des noi, după asemenea ierni, vedem primăvara familii moarte, familii foarte bune, dar moarte din cauza că nu au ajuns la hrană. Noi am avut poate 2-3 rame mărginoase căpăcite de jos până în sus, dar albina nu a avut posibilitate să ajungă. La fel, primăvara foarte, foarte instabilă. Dacă vedem primăvara anului 2020, la 1 mai deja am florit salcâm. În acel moment, nu toate familiile sau un procent foarte mic din familii reușesc să acumuleze albina necesară pentru a face producții foarte bune la mere de salcâm, la culesul de salcâm. Sau luăm primăvara din anul 2021, când din cauza la temperaturi scăzute și la o primăvară foarte, foarte târzie, în foarte multe familii pur și simplu s-a terminat hrana. Și de aici s-a început stoparea dezvoltării. De aici se începe nașterea albinii care nu trăiește mult. Și iarăși, la o anumită etapă, parcă a fost primăvara bună, parcă a fost totul foarte bine, când ajungem la culesul de salcâm, iar o mare parte de familie nu reușește să fie pregătite pentru cules. Și iarăși, una din schimbările care se observă este vara, cu temperaturi. Bun, anul ăsta a fost o excepție, dar în restul ultimii ani, temperaturi foarte înalte. Temperatura înaltă ce face? În primul rând usucă nectarul, în al doilea rând usucă polenul. Și mai ales noi avem parte de așa timp în a doua jumătate a verii, anume în timpul când deja trebuie să înceapă pregătirea sau creșterea albinei care va intra în iarnă. De aici reiese că noi avem o albină care este foarte uzată, o albină care
e hrănită necorespunzător și care normal că nu va trăi mult, mai ales dacă ne întoarcem că vom avea o primăvară foarte târzie. Dacă primăvara o să fie călduroasă, o să fie de vreme, da? De la, cum am avut ani când pe 26, 28 februarie deja am avut polen proaspăt din natură, normal că atunci familia reușește să restabilească sau să ajungă la o dezvoltare foarte bună ca să avem cules bun la salcâm. Iarăși, temperatura este ridicată, tot timpul necesită și un zbor în plus pentru a aduce apă. Mai ales dacă vorbim despre cei când unii din apicultori nu prea trag atenție la asta. Să știți că mai ales în toamnă ți nevoie foarte mare, mai ales în momentul când se începe pregătirea cuibului pentru iarnă, atunci albina are nevoie de foarte multă apă. În momentul când, spunem, este circulația asta de miere în cuib, de pe o ramă pe alta. Și aici încă aș vrea să fac o remarcă. Deci noi uneori parcă punem în luna lui septembrie, avem 7, 8, 9 rame de albină și când vine sfârșitul de noiembrie rămân 3, 4 sau chiar 2 rame. Mai ales asta se întâmplă iarăși. Mă întorc în anii când avem temperaturi destul de ridicate și lipsa de ploi, în luna lui august, luna septembrie. Asta iarăși încă o dată îmi demonstrează că noi avem o albină care este foarte săracă în corpul gras, cum îi spunem noi, și atunci e pur și simplu nu reușește să trăiască. Mai mult ca atât dacă eu mai crescut și o ramă, 2 de puiet. Și toate aceste chestii care noi le vedem, aceste schimbări, aceste provocări care noi le avem din partea naturii la care noi putem, sau practic noi nu putem să influențăm nici cum, sunt anumite lucruri care noi totuși putem să le facem pentru albinele noastre. Adeseori ele nu or să dea rezultatele care noi ne le propunem să le avem, sau până la urmă costul care o să aibă acea hrană sau timpul care noi o să folosim pentru a salva cumva albina, poate până la urmă nu o să ducă rezultatul de 100%, dar asta ne va ajuta ca noi să avem o albină mai sănătoasă sau chiar pur și simplu să avem albină mai multe. Pentru asta, în primul rând, noi trebuie să cunoaștem biologia albinei. Noi trebuie să cunoaștem ce are nevoie albina ca hrană, mai ales în timpul când hrana asta lipsește din natură. Noi trebuie să facem la timp tratamentele. Da, cum a spus și domnul Dosca, ce avem la ziua de azi deja cercetat mai mult de 20 de virus care este transportat de la albină la alta, de la familie la alta, prin varoa. Vă spun cu certitudine că până și în ziua de azi varoa cred că este pe primul plan ca vrăjmaș pentru albină, pentru apicultor. Să avem rezerva de hrană în depozit. Dacă ne întoarcem la anul 2020, nimeni nu s-a așteptat că așa o să fie, că am avut o primăvară foarte și foarte bună și pe urmă pur și simplu totul a început a duce în jos. Acolo unde a fost hrana asta, spunem, hrană în depozit. Și când mă refer la hrană, mă refer să fie rame cu miere, să fie, nu știu, sirop, zahăr, nu importă. Noi, în așa momente de criză, primul scop care trebuie să-l avem este să salvăm albina. Restul, că e bine, că nu e bine sau mai puțin bine, asta rămâne la doilea plan. Administrarea hranei la timp. Despre asta o să vorbim și mai departe, dar asta și este și la noi o mare problemă. Noi începem a administra hrana la albini uneori prea târziu. O să vă dau un singur exemplu. Dacă o să luăm orice alt animal, va să fie o vacă, oaie, purcel, cine ar fi, după 2-3 zile când nu-i dăm hrană în destul, noi deja vedem că animalul suferă, că animalul nu-i ajunge hrana destulă. Da? La albina asta nu se observă. La albina se observă foarte târziu. De obicei asta se observă cel puțin după o generație jumate și ne costă foarte scump, adeseori chiar familia se termină. Adică o să vă dau ca exemplu iarăși la acest punct studiu care a fost făcut, sau un studiu comparativ care a fost făcut între pui broiler și albine. Tot știm că puii, din momentul când iese din ou până la abator, are nevoie de 46 de zile, în modul cum acum este hrănit pasărea.
Și s-a făcut un experiment o singură zi. Acel pui nu s-a dat apă și hrană. Și a fost nevoie, practic, încă de 40 de zile ca puiul să ajungă la abator. Adică, practic, i-a dublat. Acum, dacă noi ne întoarcem la albină, albina se dezvoltă de câteva ori mai repede față de pui. Și asta e problema, că noi vedem rezultatul sau rezultatul negativ la lipsa hranei după generații, ce este deja foarte și foarte târziu pentru noi. Cum influențează temperatura la dezvoltarea albinii? Iarăși, aici o să încerc să dau câteva exemple care tot au fost făcute de mai mulți cercetători, ceea ce legat de temperatură sau importanța temperaturii în dezvoltarea albinii. Dacă scade, și asta eu cred că cel mai mult se referă la dezvoltarea din primăvară, dacă scade cu 1 grad temperatura corpului, da, la albină, se reduce cu 30% posibilitatea asimilării proteinei. De aici reiese că parcă noi avem polen destul, da? Unii pun foarte și foarte mare accent primăvara pe stocul de păstură. Da, el este foarte necesar, dar de arși, dacă ne întoarcem chiar la ceea ce a spus domnul Popovici în prezentarea lui de ieri, albina tot timpul preferă polen proaspăt. Asta ce ar însemna? Că polenul proaspăt are 3-4 zile. După asta deja se începe procesul fermentației, când deja din polen sau polenul trece în altă stare sau în stare de păstură. Sigur, când în lipsă totală de proteină, albina își consumă și păstura din stup. Dar asta ce e important, că foarte mult înseamnă temperatura. Aici noi cum putem influența? Noi aici putem influența prin o restrângere sau dacă nu vrem să restrângem familii, eu școată, sunt foarte de acord, trebuie să avem familii foarte bune, să avem condiții pentru ca acea familie se poată să crească. Noi, dacă avem 3 rame de albină, în stup trebuie să fie 3 rame încălzite, dar nu 3 rame de albină încălzesc 10 rame, dintre care 3-4 e cu miere căpăcită, care are pur și simplu rolul de aer condiționat în stup, când mereu este rece. Mai departe, cum influențează lipsa culesului asupra duratei de viață la albină? Aici, iarăși, sunt foarte multe cercetări care arată că o albină hrănită slab sau o albină care hrănește albina sau o viitoare generație tot timpul va trăi mult mai puțin din cauza lipsei de hrană sau mai bine spus din cauza lipsei de hrană calitativă. Sunt anumite cercetări care au arătat că ca să avem o albină sănătoasă sau o albină viabilă, avem nevoie, să spunem așa, de un amestec de polen din mai multe flori. Singurul polen la ziua de azi care este cercetat și este recunoscut ca un polen care poate să fie folosit pentru albină, doar el, ca albina să fie sănătoasă, grasă, cum îi spunem noi, este polenul de rapiță. Restul, toate polenele care sunt, mai ales la noi, Republica Moldova, este nevoie de o combinație de polenuri ca noi să putem, iarăși, să avem o albină sănătoasă. Înțelegerea conceptului de albine grase este esențială pentru sănătatea coloniei, iernare cu succes, acumulare de primăvară și producerea de miere. Anul ăsta chiar noi am început la una din stupinile noastre un experiment, hrana proteică, care noi am planificat-o sau planificăm să o dăm în primăvară, noi am dat acum în toamnă, ca să vedem care ar fi diferența. Tot la acești stupi, primăvara nu o să dăm hrană proteică, ca să vedem când este mai bine consumarea hranei sau când o să dea mai bun randament proteina folosită. De ce spun
sau de ce pun accent foarte mare pe acest concept că trebuie să avem o albină grasă. Primăvară, în momentul când se începe ridicarea temperaturii, când se mărează zilele și noi vrem, nu vrem matca să începe ponta, că pune 100 de ouă, 1000, că 2000 de ouă, asta foarte mult depinde de starea familiei în stup. Și de aici reiese că cu cât mai mare sau cu cât mai multă acumulare de acea grăsime o să fie sau de acea proteină o să aibă corpul albinei, cu atât mai mult el o să-și poată hrăni viitoare generații. Că tot știm că prima hrană, mai ales dacă vorbim de primăvară, albina își consumă corpul ei gras pentru a crește prima generație de albină în lipsa polenului sau a proteinei artificiale care noi putem să dăm la albină. Da, cândva am fost și noi, să spunem așa, un fel de stupari care am fost împotrivă sau nu că împotrivă, dar n-am pus accentul pe ce că este nevoie totuși și de proteină în primăvară sau chiar și acum ultimii ani vedem că este foarte important proteina și în toamnă. Este diferența în dezvoltarea albinei. Toate aceste lucruri care eu vă le povestesc e bazat pe ceea ce facem noi în stupini și chiar și cel apicultor care are 5 familii în grădină, toate aceste lucruri poate să le vadă la el sau poate să le experimenteze în stupina lui mică, să vadă diferența, ce înseamnă să ai o albină bine hrănită, o albină hrănită la timp. Albina din start, când se naște, ea are nevoie de hrană. Cum a spus cineva, albina este născută flămândă. Și cel mai important în viața albinii sunt primele 5 zile. Acolo se formează și acel corp gras la albină, acolo se formează imunitatea la albină. Dacă noi în primele zile, când se naște albina, o să avem tot necesar în stup, noi o să vedem că albina noastră va trăi foarte ușor 40, 50, 60 de zile. Când spun acest lucru, l-am verificat și nu odată în stupinile noastre că albina trăiește mult mai mult decât 30 de zile. Pentru acele persoane care se ocupă cu morfometrie la albină, este foarte ușor de verificat. Puteți să luați în luna lui iunie, la începutul lunii, să luați, să schimbați în 2 stupi cu rasă diferite, dar să știți că rasa într-un stup e o rasă pură și în altă la fel. Le schimbați reginele cu locul și când o să faceți morfometria în luna lui octombrie, noiembrie, o să vedeți că cel puțin 15-20% din albini încă sunt acele albini care au fost în luna lui iunie născute. În diferența de rasă, de asta spun că pentru ăștia care au posibilitatea să facă analiză morfometrică, foarte ușor acest lucru se poate de văzut. Când mă refer la hrană, sigur că este nevoie de hrană energetică, da? Dacă vorbim să fie miere, iarăși, să fie sirop, că e invertit, că e siropul din zahăr, nu importă. E important că el să fie prezent în stup. Nu știu cât de bine se vede, dar dacă ne uităm în colțurile de sus, la rame, da, o să vedem miere căpăcită. O albină tot timpul sau familia tot timpul își facă o cât de mică rezervă, dar rezerva asta în prejurul puietului care va ecloziona, tot timpul va fi stocată o cantitate oricare de miere. Pentru ca să înțelegem lucrul ăsta cu hrana, noi tot timpul trebuie să ne gândim la un lucru sau să înțelegem că noi nu avem grijă de stup, dar noi trebuie să avem grijă de albina care este în acel stup. Oricare crescător selectează în mod prudent pășunea pentru animale, da? Dacă noi vorbim, noi suntem, spunem așa, ca și acele persoane care cresc oi sau bovini, tot timpul căutăm pășuni sau căutăm lanuri unde albina noastră, într-un fel oricare trebuie să pască. Mai mult ca atâta, e nu pur și simplu paște, dar ei ne face și nouă, adică ei trebuie să hrănească ea, să-și hrănească următoarea generație și ca apicultura sau afacerea noastră să aibă randament, trebuie să aibă și
posibilitatea de a stoca miere, adică de unde să aduc această miere. Din cauza asta, iarăși, noi tot timpul aceste lucruri trebuie să le urmărim. Foarte des noi începem a hrăni foarte târziu. Când vedem deja că albina scade sau albina deja nu mai are posibilitate să înmulțească sau mult mai rău când deja, dar nu mai seamănă măcile. Noi vorbim acum nu de septembrie-octombrie, vorbim de sezonul că e luna lui iulie sau că e luna lui august. În momentul când familia dumneavoastră sau măcile care le aveți nu mai depun ouă, atunci deja ați întârziet sau lipsa hranei a fost cel puțin 20 de zile în urmă. Toate aceste lucruri, dacă o să le urmăriți având un creion și o foaie în timpul când lucrați la stâlp și tot să notați, o să vedeți că lucrurile astea foarte repede o să le vedeți, o să le înțelegeți în stupina dumneavoastră. Iarăși, o să mă întorc la ceea că noi tot timpul trebuie să avem grijă de albină și între culesuri. La noi este problema asta, că noi avem ani când avem un cules foarte bun la salcâm, după asta se reduce culesul sau practic lipsește, ajungem cu o parte de familie la tei și acolo din cauza lipsei sau din cauza foamei care au avut albina, el începe a căra foarte intensiv polenul de tei. Până acum 2-3 ani niciodată n-am fost de acord cu ce polenul de tei este toxic. Acum ultimii ani, eu nu știu din ce cauză, dar asta se vede. Că în anii când nu prea este miere la tei sau nu, culesul e destul de slab, atunci albina se axează mai mult pe culesul de polen și avem anumite probleme, chiar și deja în zile când încă stăm cu stupina în floarea de tei. Ori de câte ori longevitatea medie a albinilor este scăzută până la punctul în care colonia nu poate înlocui forța de muncă, atunci populația va scădea inevitabil. Iarăși, dacă noi în timpul sau în perioada asta când noi nu avem cules, noi nu o să urmărim cântarul. Ca să înțelegem ce înseamnă urmări cântarul în timpul sezonului, niciodată cântarul sau din momentul când a început să crească o cantitate destul de mare albina de puiet, din acel moment până în momentul când noi am spus gata, tu ești pregătită de iarnă, cântarul nu trebuie să scadă. Tot timpul trebuie să fie P+, 200-300 de grame. Când noi o să avem un cântar P+, dacă vorbim de 100 de grame, nu vorbim de mai mult, înseamnă că în acea zi o familie normală o adus cel puțin 1,5 kg. Dar 1,4 kg au fost folosit pentru că albina să-și păstreze ritmul ei de viață, ca să-și poată mai departe crește în următoarea generație. Pe acest lucru cel mai mult trebuie să punem accentul iarăși după floarea soarelui. Dar iarăși, ca să avem la floarea soarelui familiei bune, acum foarte mult se discută că noi, sau în Moldova, în România, în alte țări, foarte mult se cultivă hibrizii. Eu tot timpul la așa persoane dau altă întrebare. Când noi am avut cântare 8, 10, 12 kg la floarea soarelui în ultimii ani, nu în anii de când s-a început culesul sau de când s-a început cultivarea hibrizilor. Asta nu înseamnă că toată floarea soarelui dă miere, nu. Dar dacă noi o să facem iarăși un simbolu, și asta vă provoc pe fiecare dintre dumneavoastră, ca să încercați în primul an din stupina care aveți 10 familii, nu le dați voi cântarul să scadă. Asta ce înseamnă? După ce am extras salcâmul, se intervine cu hrană. Dacă sunt de ăștia apicultori care se bat cu pumnul în chiept că el nu dă siropuri la albine și dă numai miere, lasă să dea miere. Nu importă ce dăm, dar trebuie să fie o hrană calitativă, da? Că e sirop invertit, că e sirop din zahăr, că e miere, dar albina tot timpul trebuie să ai posibilitate a crește. Și tot aici, alături de hrănitorul ăsta cu hrană glucidică, trebuie să dăm și proteină. Din tot ce am încercat noi, dar ne-am stărât să facem și singuri, să procurăm și de la mai multe companii care sunt la ziua de azi pe piața europeană cu hrană proteică, am rămas la ceea ce produce compania Dulcofruct
este, să spunem așa, este un produs care ajută albina ca să menție. Acum, mulți dintre dumneavoastră știți că tot timpul am fost de acea părere că proteina sau orice hrană artificială o să dea randamentul maxim cât de puțin o să fie această hrană și din natură. Aici vă dau un singur exemplu din ceea ce am văzut noi în stupinile noastre în momentul când folosim, chiar și în primăvara, de exemplu, cum a fost primăvara dată, când a fost polen, practic, până în luna lui iulie a fost din abundență. Familiile unii tot timpul au avut turta proteică deasupra rezerva de polen sau de păstură, a fost tot timpul mult mai mare față de familiile unde lucrul ăsta nu s-a făcut. Acum, ca să ne întoarcem de la ideea care am început-o, în momentul când s-a extras alcâmul, dacă până la floarea soarelui noi nu o să menținem albina ca ei să poată să crească, ei nu trebuie să se menții ca număr. De exemplu, dacă noi avem, nu știu, 15 rame de albină, tot acea 15 trebuie să rămâie. Trebuie să avem 16-17 rame de albină în momentul când facem pastoralul sau culesul la floarea soarelui. Când o să avem o albină care o trăit nu din cauza ca nu cumva să moară familia sau să dispară ea ca unitate, că foarte multe ori albina se resetează în așa fel că, să spunem, trăiește din foame. Așa, dar asta nu înseamnă că în momentul când ea va ajunge în cules, chiar au fost ani când am avut, să spunem, așa, anumite sporuri, da, să le zicem, între noi apicultorii, când mulți spuneau, uite ce familie am eu acum, chiar înainte de floarea soarelui. Și tot timpul spuneam, o să vedem familii la floarea soarelui după primele 4-5 zile de culesul care o depășească 5 kg la zi. Și o să vedem că pur și simplu drastic cade numărul de albini care le avem. Din ce cauză? Din cauza că la noi s-a păstrat albina care a fost născută în luna lui mai. Și din cauza că ea nu mai fost stimulată sau natura nu i-a dat nectar și polen, cu atât mai mult apicultorul habar nu a avut de chestia asta. Eu am ajuns până în momentul când s-a epuizat pur și simplu în câteva zile. La fel se întâmplă și după salcâm, după floarea soarelui. Mai ales în anii când vedem că nu mai avem nicio șansă ca să mai avem un cules oarecare, aici trebuie să intervenim imediat cu hrană. Și dacă vorbim despre hrană după floarea soarelui, atâta timp cât am lucrat cu sirop din zahăr, tot timpul am mers pe varianta că întâi completăm lipsa hranei și pe urma stimulăm albina. De când am trecut la siropul invertit, noi întâi stimulăm până în momentul când credem că până aici e bine și după asta venim cu 2-3 cantități destul de mari de sirop ca să blocăm cuiburi și mai departe să pregătim albina pentru iarnă. Este foarte important când noi finisem completările. Dacă vorbim despre zahăr, mai ales în ani mai slabi, asta nu trebuie să fie mai târziu de 20 august. Dacă vorbim despre siropul invertit, sigur că asta se poate să prelungească chiar și până în 1 octombrie, în situația când avem albină în stup, care are capacitatea în 2-3 zile să tragă acel sirop și să-l căpăcească. O să vă dau câteva date care poate o să vă provoace totuși să fiți mai atenți la hrană. S-a constatat că albinele folosesc în jur de 121 de grame de miere pentru a crește 1000 de ouă de la stadia de ou până la larvă în 5 zile. Asta are și în jur de 163 de miligrame de hrană glucidică pentru a crește o albină în primele 5 zile. Dacă să comparăm sau creșterea asta în primele 5 zile, să trecem pe om, da? Atunci copiii noștri în primii 3 ani de zile ar avea mărimea la unui elefant bătrân. Dacă ori crește în așa proporție cum crește albina în primele 5 zile, adică masa corporală se mărește de 1300 de ori, de la stadia de ou până la stadia de larvă.
iarăși, aici spun, ca să ținem încă o dată minte, avem nevoie de hrană foarte bună și multă în primele 5 zile de când s-a pus ou și ca albina să fie viabilă, avem nevoie de hrană foarte bună în primele 5 zile după ce albina s-a născut. Aici sunt niște lucruri foarte importante. De asta noi uneori când vedem că joacă ouăle în lapte, mai ales cei care fac foarte des transvazarea, fac legătura asta cât dă natura sau dacă și are efectul hrana care noi o folosim la albini, anume prin cantitate de lăpciori care se formează în primele zile la albine. Acum să vedem dacă despre hrană sau despre nutriție, aici cred că putem să vorbim încă foarte mult, dar vă provoc pe toți ca să studiem această întrebare foarte mult. Sigur, acum poate chiar, nu știu, 15 ani în urmă, nu a fost nevoie atât de mult să înțelegem noi temată. Din ce cauză? Că tot în locul nostru face natură. Eu am fost cel care am apucat stupărit un stupe orizontal sau un sacri, cum le spunem noi, când după extrasul de la salcâm nu mai încăpeau ramele decât albine erau pe păreți în stup. Acum nu se întâmplă acest lucru, în primul rând din cauza că albina, din cauza lipsii de hrană, nu mai are acea imunitate ca să poată să trăiască mult. Despre tratarea albinei, nu știu, cred că eu am fost unul dintre cei care în Republica Moldova am vorbit și o să mă stăru să vorbesc cel mai mult despre partea asta, despre tratarea albinii de Varroa. Într-adevăr, atâta timp cât noi nu o să menținem o albină sănătoasă și mai mult ca atât, o albină, să înțelegem și lucru că albina sănătoasă tot timpul o să aibă capacitatea să asimileze acea hrană care noi dăm, că e hrană glucidică, că e hrană proteică, dar în momentul când albina este slăbită, în momentul când albina este plină de Varroa, de pădui, cum îi spunem noi, acel stup nu mai are posibilitatea de acumulare. Acel stup tot timpul, în primul rând, o să folosească mai multă hrană decât trebuie doar din cauza agitației care o are în stup din cauza la acel Varroa. Cum a spus și domnul Dosca, la ziua de azi avem foarte multe preparate. Chiar și pentru cei care sunt pe bio, tratamente cu aciz, cum ar fi tratamentul cu acidul formic, tratamentele cu acidul oxalic, aici avem mai multe posibilități, cum sublimarea sau tratarea prin picurare, care practic acum am început să o facem mai mulți apicultori. Ca o paranteză pentru acidul oxalic, fiți foarte atenți la ce oxalic noi folosim și vă recomand la mulți să încercați să folosiți oxalicul care este produs în România la Iași. Pentru asta, iarăși, vă cumpărați un singur, este mai scump decât cel de pe piața locală de la noi, dar în momentul când o să ardeți oxalicul pentru 20-30 de familii, după asta, pur și simplu vă uitați în sublimator ce vă rămâne acolo. Și o să vedeți care este, cât de mare diferența. Dacă vorbim despre acidul formic, ceea ce am observat noi anul acesta este că noi facem majoritatea din noi fac o greșeală foarte mare când lucrează cu acidul formic, inclusiv și noi am făcut-o până acum. Noi am mers pe teoria să folosim 30 de grame de mililitri de acidul formic per familie. Dar dacă o să studiem foarte atent toată literatura, chiar și cea veche, ce legat de tratamentul cu formic, 30 de mililitri pe un corp. În momentul când noi în plin sezon, după extrasul la mere de salcâm, avem 3-4 corpuri cu albină și punem 30 de mililitri, eficiența este practic zero. Dacă o să dăm câte 30 de mililitri pe un corp de albină, asta nu înseamnă că anul viitor sau anul care vine trebuie să faci acest lucru. Până nu-l încercați, mai ales formicul, nu faci la toate familiile. Dar rezultatul este foarte și foarte diferit și acel rezultat o să-l vedeți în luna septembrie după ce, să spunem așa, o să începeți tratamentele de toamnă, adică diferența de Varroa care vor cădea în familie, unii pur și simplu a spus 30 de mililitri,
sau în familii care au fost pe 3 caturi și ați pus 100 de mililitri de formic, diferența la numărul de varou o să fie foarte, foarte diferit. Sigur, când punem o așa cantitate de, vorbim de 100 de mililitri, să spunem, per familie, aici nu trebuie să fie pusă pur și simplu pe un șervet, cum fac majoritatea cei care pun filmulețele pe YouTube. În așa caz, arde jumătate de albină, că nu o să reușească să coboare jos la puiet. Îi dăm 100 de mililitri cu condiția că evaporarea o să fie lentă. Acum, au apărut mai multe tratamente chimice despre care a vorbit și domnul Doscăci. Noi le-am încercat anul acesta la noi, în familiile noastre, și vă spun că, într-adevăr, este un rezultat foarte, foarte bun. Își fac lucru acele preparate care le produce compania Bivel. Dacă să le folosim pentru stupini mari, într-adevăr, acolo este destul de costisitor, dar, iarăși, niciodată un lucru bun nu poate costa ieftin. Și ca să folosim acele preparate, iarăși, sunt foarte comode, că efectul lor este de un timp foarte, foarte lung. Și este foarte bine să le combinăm, adică cu tratamentele, să spunem așa, cu tratamente bio. Despre hrana artificială, aici iarăși putem să vorbim foarte și foarte mult. Aici vedeți în poză, da, o turtă super proteică de la compania Dulcofruct. Foarte mulți dintre dumneavoastră adeseori ne spuneți că noi facem reclamă la anumite produse. Eu cred că niciodată n-am făcut și nu o să fac reclamă la acele produse care nu le-am încercat la mine în stupină. Chiar și cei care produc aceste produse știu nu cât dimpotrivă, dar cât de sceptic eram eu până în momentul când am început să le folosim. Bun, acum pe piață sunt foarte multe companii care produc turte diferite. Ca să vedeți diferența, trebuie să încercați. Rezerva de hrană, da, cum am mai spus puțin mai devreme, este obligatorie. De ce este nevoie? Că noi nu știm ce întorsătură să aibă sezonul. Uneori, cum a fost anul trecut, o primăvară foarte bună, unii noi ne-am făcut planuri foarte mari pe acel sezon, unii noi am înmulțit, am făcut foarte mulți roi și când la urmă natura nu ne-a mai dat nimic. În acel caz, sigur că o mers înainte sau o putut să supraviețuiască acele persoane care au avut acea hrană, acele persoane care au avut posibilitatea să dea sau să susții albina în continuare. Controlul asupra consumului zilnic. Aici, cum am spus, trebuie să avem cântar. Nu poți ține un număr foarte mare de familii sau nu poți fi tu apicultor, mai ales în condițiile care noi le avem, fără a avea, poate nu un cântar. Noi ne stărim să avem cântare cam la 2-3 km, adică cum stau stupinile noastre amplasate, să avem la fiecare stupină ca să vedem diferența. Cum am mai spus, este foarte important să nu permitem ca cântare să pleacă în jos. Și o să vedem că, dacă ne uităm în istoria anilor trecuți, în anii când au fost diferențe foarte mari dintre cântare după extrasul sau câmp până la floarea soarelui, în acei ani poate nu atât am simțit diferența de cules la floarea soarelui sau ca cantitate de miere, în schimb am văzut diferența ce familie au intrat în iarnă față de ani când tot timpul s-a menținut cântarul pe plus sau noi l-am menținut pe plus. Iarăși, asigurare cu hrană de bună calitate. Tot timpul am spus, nu tot ce este dulce este bun pentru albină. Iarăși, aici fiecare trebuie să-și facă pentru el concluzia care siropuri sunt bune, de ce ele nu sunt bune, care siropuri dau randamente mai bun. Pentru mine, orice sirop, că el e din zahăr, că el e sirop invertit, dacă albina nu-și face ceara cea albă deasupra, da, mai ales după o cantitate destul de mare, când o folosește, hrana aceea pentru mine nu e bună. Eu cred că nici albina nu-i place.
E pur și simplu, să spunem așa, o folosește doar ca, nu știu, ca pur și simplu o stochează. Dar din cât înțelegem noi, momentul când apare acea ceară albă, înseamnă că este procesul ăsta de prelucrare, adică albina, să spunem, este implicată în pregătirea acestei hrane pentru iarnă, fie pentru următoarea generație care o educă. Și asigurarea cu hrană până la momentul când albina va simți lipsa. Iarăși, ne aducem aminte de acel experiment, de acea cercetare care a fost făcută comparație între creșterea puilor și albinii. Aici trebuie să fim tot timpul, iarăși, foarte atenți. Mai ales dacă vorbim despre roi. Cred că dezvoltarea roilor este o temă aparte. La dezvoltarea când dezvoltăm roii, noi niciodată nu tragem atenția, este hrană în natură sau nu. Practic, până nu se încheagă roiul în 10 rame cu albină, hrănitorul nu se usucă și turta nu se termină. Este destul de costisitor acest lucru, dar în schimb eu știu că eu intru cu familii care nu trebuie să o reduc la 2 rame, cu nădejdea că dacă o să pun pe 2, este treacă iarna. Acum nu spun nimic sau n-am nimic împotrivă la cei care bagă 2 rame de albină în iarnă, dar în momentul când ai format roiul în luna lui iunie și el intră în 2 rame, e o problemă. Și eu cred că cea mai mare problemă e problema apicultorului. Iarăși, pe tema asta poate cred că de vorbit foarte mult. Nu știu, dacă eu mai am timp, noi putem să facem o pauză 2-3 minute și după asta să trecem la alte discuții care mai avem timp să le facem. Până băieții o să pregătească pauza, un lucru care pot să vă spun este că pe noi, apicultorii, din ce în ce mai scump o să ne coaste întreținerea albinei. Pot să vă dau un exemplu că la ziua de azi, în jur de câțiva lei deja, 3, 4 sau 5 lei chiar deja s-a scumpit hrana care noi o folosim până acum la albini. Totul, practic, tot ce e legat de apicultură, totul s-a scumpit, anumite lucruri s-au scumpit de ori. Cum va fi mai departe, nu știu, că dacă ne uităm la prețul la mierii din ultimii ani, vorbim despre prețul angro, prețul a rămas același, dar iarăși, noi tot timpul trebuie să avem familii pregătite în orice moment ca să putem face acel cules pe care poate uneori îl așteptăm și ani de zile. Petru, îți mulțumim pentru prezentarea de prima parte. Noi o să facem o pauză de 3-4 minute, după care o să revenim și dacă aveți întrebări, vă rugăm să le scrieți în chat. Petru pe urmă o să vă răspundă sau o să găsiți răspunsurile pe pagina de Facebook a asociației sau pe pagina de YouTube a asociației ANAR. Acum intrăm în pauză 3-4 minute. Stimați colegi, noi am revenit. Acum o să mergem mai departe pe prezentarea lui Petru. Petru are să ne mai familiarizeze cu unele particularități a dezvoltării familiilor de albine și a întreținerii acestora. Poftim, Petru, ai libertatea de a ne familiariza cu toate cele. Iarăși, ca să avem o apicultură profitabilă, o apicultură care să ne aducă nouă bani, nu numai muncă, este foarte important să avem și o albină, să spunem așa, o albină selectată sau o albină care în condițiile climaterice a țării noastre o să dea un randament cât mai mare. Sigur că deja sunt ani la rând când în momentul când noi deja când punem stupii la iernat, apicultorii, mai ales după un an mai bunișor, sunt mai îndrăzneți și să încep discuții care deja au loc, cum am mai spus, mai mulți ani la rând. Discuția care albină mai bună, cine o selectează, care e rasă, care e hibrid. Și cum a menționat și domnul Doscăci,
este nevoie foarte mare la ziua de azi ca noi să înțelegem cu ce lucrăm. Toți știu că noi, o mare parte din practica noastră, am lucrat cu o anumită rasă. O rasă care pe timpul acela, tot timpul a dat randamentul care pentru noi era foarte, foarte bine. Acum, din cauza, iarăși, că se schimbă clima, din cauza că noi nu mai avem acele primăveri buni sau călduroase, bogate cu polen, cu nectar, suntem nevoiți sau am fost nevoiți ca să scătăm o altă albină sau o albină cu care să putem face față la nevoile care noi le avem. Că în momentul când deții un număr mare de familii, spunem așa, cu o albină necorespunzătoare la clima care este în zona dată, sigur că vom avea doar pierderi, doar cheltuieri pe hrană, pe timp, pe motorină și randamentul va fi foarte, foarte mic. Când vorbim despre selecție la noi în Republica Moldova, din păcate, poate la unii nu o să le placă ce spunem, dar nu s-a făcut sau nu s-a făcut de foarte mulți ani selecția pe partea de albini. Că au făcut cineva, că sunt careva studii pe 2 foi, că o anumită rasă a fost mai bună în comparativ față de alta, asta nu înseamnă că noi în Republica Moldova s-a făcut selecție. În Republica Moldova, ca să putem avea, să spunem, o albină la care să dăm o denumire sau o albină care să corespundă la o anumită populație, aici să fac o paranteză foarte bine mi-a plăcut ce a spus domnul Doscăci, că el intenționat nu folosește cuvântul rasă și eu de foarte multe ori la întâlnirile noastre am spus că rasa este sau rasa de albine este o albină care este creată de om. Nu o să dăm acum denumirea că la unii le taie urechea, dar cei ce numim noi hibrizi, până la urmă este prima rasă care este creată de om. În schimb, ca să avem o albină la care să dăm o denumire, că e albină moldovenească, că e nu știu care, că e carpatină, că e caucaziană, că e carnică, în condițiile Republicii Moldova, fără laboratoare de însămânțare instrumentală, noi asta nu o să o facem niciodată. Asta mă refer la regini care poate fi mai departe folosite în reproducere. Că noi foarte des încurcăm regina care este folosită pentru reproducere și regina care este folosită pentru producția de miere. Și aici o să fac chiar și o remarcă. Este foarte bine ca să avem pentru producerea de miere, să avem albină care, să spunem așa, este compusă din mai multe linii și de ce nu să fie compusă din 2 rase, poate să fie 3 rase. Iarăși aici, dacă noi o să lucrăm cu laboratoare din sămânțare, lucrurile astea le facem. Și eu tot timpul, poate a fost prea așa grosolan, dar tot timpul am dat exemplu cu vacile. Deci la noi în ziua de azi nu se lucrează cu vaca care a fost 30 de ani în urmă în fermele de bovine care noi le avem. Din cauza că ele dădeau laptele 2, 3, 4, nu știu, 10 litri. Deci acum se lucrează cu rasă, cu hibrizi de bovine care dau 50-60 de litri de lapte. Așa și noi, când vorbim despre albină, noi ca producători de miere sau alte produse apicole, noi avem nevoie foarte mare de albină care să fie robustă. Că e roșu, că e neagră, că e albastră. Aici eu cred că apicultorii foarte puțin ce interesează lucrul ăsta. Noi avem nevoie ca într-un sezon de 3-4 luni de zile, când lucrăm 24 din 24, să ne putem face rezerva de hrană, rezerva de finanțe pentru a crește noi ca persoane, ca familii, pentru toate 12 luni. Nu să facem 4 luni apicultură și după asta 8 luni de zile că plecăm undeva peste hotare ca să ne asigurăm un venit oarecare pentru familiile noastre. De aici și tot timpul noi trebuie să fim în căutare. Niciodată nu o să facem pasul înainte în acel moment când noi ne vom fixa că e numai o albină, e bună și gata, eu restul nu vor să încerc, sau eu restul nu-mi place, sau dacă cineva mi-a spus că albina asta e
e bună și uite, el are atâtea familii, înseamnă că e așa, nu tot timpul e corect lucrul ăsta. Și noi ne-am condus după așa model de gândire până n-am încercat să vedem, dar albina asta e bună sau nu? Dar albina asta, într-adevăr, atât de agresivă cum spune cartea sau cum spun alții, sau nu? Sau e hoțoaică sau nu? Adică toate lucruri care noi le vociferăm, dar noi tot timpul trebuie întâi să le încercăm la noi în stupină și pe urmă să venim cu opinie. Aici mă refer mai mult pentru persoanele care spunem au o autoritate oricare în fața altor apicultori. Noi tot timpul trebuie să ne dăm seama ce vorbim, ce le spunem la oameni. Nu pe urmă, după ce o să treacă ani de zile, să ne arăte cu deștul, uite, este ne-a învățat așa, dar până la urmă lucrurile stau altfel. Și tot timpul planul ăsta de selecție, dacă așa să-l numim, sau de crearea, de a naște o albină bună, nu poate să facă o singură persoană. Cum mulți ne învinuiesc pe noi că voi, dacă aveți laboratorul, voi trebuie să lucrați. Nu poți. Nu poate o persoană, 2 sau 3 să lucrează pentru tot sectorul. Că aici este nevoie ca noi toți să înțelegem ce înseamnă albina asta selectată, ce înseamnă un F0 până la urmă și ce înseamnă un F1 sau un F2. Că nu depinde de care rasă, că e carpatină, că e buhvas, că e carnică, orice rasă multiplicată de multe ori necontrolat aduce la același rezultat. Că e slabă la boli, că e agresivă, că e... În momentul când noi toate rasele astea, că e iarăși mă întorc, că e carpatină sau alte rase, dacă o să le multiplicăm controlat sau o să avem un sistem de multiplicare, noi să înțelegem anul ăsta cu care familii lucrăm ca familie de tată, care regini sunt regini care le vom folosi ca regini din mamă. Acum sunt programele astea, acum e Morpho Excel. Sunt persoane care, dacă vreți să vă dea un rezultat la regina dumneavoastră și mai profund, sunt foarte deschiși pentru a avea această colaborare, pentru a găsi, spunem, albina la care dumneavoastră o să aveți un rezultat foarte bun. Acum, din păcate, încă este o confuzie mare ce ar însemna un F0. Un F0 la noi în Republica Moldova sau în orice altă țară e o regină care va produce, sau o regină de rasă pură. E o regină care nu are scopul să producă albine pentru miere, da? E o regină care scopul ei este a fi reproducător, adică să dea alte generații de regini. Asta nu înseamnă că o matcă care noi pretindem să fie o matcă F0 nu trebuie să iasă din 4, 5 sau 10 rame. Noi, de exemplu, în momentul când selectăm acea matcă sau acea mamă care va da viață poate la o linie nouă sau la un anumit număr de regini noi în stupinile noastre, dacă această matcă nu a fost în una din familii de top la noi în stupinile noastre, acea matcă niciodată nu o să fie reprodusă. Adică pentru noi asta înseamnă că un F0 trebuie să producă o albină care dacă a fost o medie de 50 de kg per stupină, acea familie trebuie să facă 70, în cel mai rău caz. Iar astfel de regini sunt bine folosite în reproducere. Dar aici iarăși ne întoarcem la ceea că de obicei familii care sunt de vârf, acolo tot timpul, iarăși când o să facem analiza morfometrică, o să vedem că avem un amestec din mai multe linii, avem, să spunem așa, un amestec poate și din mai multe rase. Din cauza asta, e neapărat că acea matcă, că e procurată nu știu de unde, că e poate de la cei mai renumiți apicultori, această matcă sau albina care ea o reproduce, trebuie să fie trecută prin analiza morfometrică. Și când noi combinăm analiza asta morfometrică, spunem, cantitatea de miere care o produs, rezistența la boli, rezistența la iernat, măcar acestea 4 puncte, dacă le adunăm și ne dă, spunem așa, o nota 10, atunci matca dată poate să fie reprodusă mai departe. Ca să avem noi toate punctele astea, trebuie să treacă cel puțin 2 ani de zile. Adică până la urmă un F0, în mod normal, noi am putea să o folosim maxim 1 an de zile. Poate 2, iarăși, depinde. Noi, de exemplu, reginile care, după 2 ani de cercetare, dacă vedem că într-adevăr sunt ceva de valoare mare,
Acum, în primul rând, din ele începem a face măci care vor fi însămânțate, adică ca să putem păstra lanțul ăsta genetic mai departe. Și totodată matca e supusă, să spunem, la o restrângere. Noi nu-i dau posibilitatea la matca asta să-și epuizeze ponta la maximum. Că, mai ales dacă vorbim despre o matcă înseminată, matca asta, spunem așa, teoretic tot timpul va avea o viață mai scurtă față de celelalte măci care au fost împerecheate la liber. Și iar trebuie să tragem o atenție foarte mare ca să păstrăm măcile date un timp mult mai mult. Și niciodată noi nu o să putem face selecții având o matcă, că eu am cumpărat, nu știu de unde, sau cineva mi-a cadonat o matcă ani de zile în urmă și că noi tot asta o facem. De aici și reiese că cineva a cumpărat o rasă o matcă de o anumită rasă, care normal că în primul an a fost bun, poate în F1 a fost bun, în F2 cât de cât, și pe urmă s-a împrăștea din cauza că nu mai a fost controlul ăsta la familie de tată sau la familie de mamă. Și acest lucru normal că în complex nu o să-l poată să-l facă fiecare apicultor, mai ales cei care au număr foarte mare de familii. În schimb, noi toți putem pune umăr la cei ca noi să reproducem doar indivizii care au fost cei mai buni la noi în stupină. Și dacă vecinul o să reproducă doar cei mai buni la el în stupină, tărântorii cei care poate o să ajungă la reginile mele sau mai bine spus regina mea când va ajunge la trântorii lui, dacă se va întâmpla lucru dat, nu o să fie nimic rău. Invers, o să fie o diversificare genetică, ceea ce înseamnă că eu o să am o albină mult mai bună. Din cauza asta nu trebuie să ne dăm în cap unul la altul că el lucrează cu o rasă sau altul lucrează cu o altă rasă. Important e noi să ne dăm în cap atunci când noi vedem că unul sau altul nu lucrează corect, când el spune că albina lui e blândă, da? Dau asta cel mai simplu exemplu, dar nu poți trece cu câinele pe lângă stupina lui. Adică până la urmă nu înțelegi că e mai real ghina sau ca câine care tu le-ai primi pe lângă stupină. Asta e un exemplu cel mai des întâlnit la noi în Republica Moldova, agresivitatea. Și asta, primul rând, vine nu atâta depinde de rasă, cât de la multiplicarea asta necontrolată. Și în momentul când noi mai departe o să înțelegem ce noi am reprodus, mai departe noi putem să mergem pe multiplicarea stupinii. Da? Noi putem să facem roi, noi putem să avem schimbul ăsta de măci. Iarăși, când a fost ultima dată făcut forumul apicol, acum 2 ani, cred că în urmă, sau 3, și a fost domnul Rahmatulin care a povestit despre schimbarea reginilor în luna lui august. Crescătorii noi din Republica Moldova, pur și simplu în luna august-septembrie, nu au făcut față la cererea de măci. Ca pe urmă, în primăvară, noi să auzim că măcile nu au fost bune, că au fost alte probleme, că foarte slabă acceptarea. Dragi apicultori, încă o dată ne întoarcem la ce? Noi trebuie să-i ascultăm pe toți și să încercăm teoria spusă de undeva să o adaptăm la condițiile din Republica Moldova. Noi nu putem adapta teoria dată sau noi nu putem să o aplicăm teoria dată care au fost sau concluzia care a fost luată într-o zonă sau într-o țară unde zona permite, unde au polen până chică prima zăpadă, cu ceea ce avem noi în luna lui august, când albina nu mai are polen, sau dacă are polen, e vai și amar de capul lui, care nu mai are sursă de nectar, atunci reginile tot timpul o să fie greu primite. Mai mult ca atâta, niciodată nu se face schimbul la matcă în momentul când albina se pregătește pentru un alt ciclu de viață, cum ar fi pentru iarnă. Aici pentru noi fiecare zi când matca depune ouă e foarte important. Dacă în luna lui august matca o să punem 1000 de ouă, dintre care lasă iasă 800 de albini, dacă noi vorbim că facem o pauză de 7 zile, asta ar fi 5.500, 5.600 de albini, asta înseamnă 2 rame de albini, noi le pierdem din cauza că cineva a spus că trebuie să schimbăm în august. Schimbăm atunci matca când
sau trece spunem așa, o stadie lentă, cum ar fi culesul. În culesuri, de acolo putem schimba că oricum ponta măcilor este redusă la maximum. Noi, de exemplu, tot timpul schimbăm măcile când nu am matca în buzunar. Că e asta luna lui mai, că e iunie, că e iulie, august, nu importă. În august se schimbă sau la sfârșit de sezon. Și sfârșitul de sezon asta, când deja albina este pregătită 99% pentru iarnă, atunci fiecare apicultor își face acele însemnări. Că albina asta, matca a fost bună, nu a fost bună. Și atunci când am finisat cu hrănirile, mulți dintre dumneavoastră, chiar și pe canalul nostru de YouTube, ați văzut că lucrurile noi le facem când tot s-a terminat. Atunci m-am dus, am scos matca din nucleu. Acum fiecare are posibilitatea să-și facă nucleele astea mici, ca cu măști de rezervă, că le procurați, că le crește dumneavoastră. În 2 rame matca poți să o păstrezi foarte mult timp. Și atunci, în fie septembrie, noi le schimbăm doar acelea care nu am reușit în timpul sezonului. Atunci vom avea, și apropo, în momentul când albina deja e finisată sau e pregătită pentru iarnă, atunci când puietul practic e zero sau prezența puietului e zero în stup, atunci adaptarea sau acceptarea reginilor este practic 100%. La fel și când vorbim despre roi. E normal să facem roi și în aprilie, și în mai, iunie, iulie, august. Cam noi asta facem. Noi avem nevoie tot timpul să înmulțim stupina. Dar este important cum o facem. Nu poți roiul din luna august, după floarea soarelui, să-l faci fix așa cum îl faci pe cel din mai. Adică când trecem după perioada de salcâm, mai departe 100% toți roii e normal să fie făcute pe reginii deja împerecheate. Că le împerecheați în mini-nuclee, când le procurați din altă parte, dar roii, ca să aveți un randament, ca să nu băgați 2 rame de albină, e nevoie ca să fie deja făcut mai departe doar pe reginii fecundate. Din ceea ce am încercat noi sau din practica noastră, după ce se termină salcâmul, dacă, de exemplu, în timpul la salcâm sau noi, cei mai slabi roi, facem pe 2 rame de puiet cu o ramă de hrană. După ce se termină salcâmul, fiecare săptămână trecută, de exemplu, dacă s-a terminat salcâmul pe 30 mai, pe 10 sau pe 7 iunie, dacă fac roiul, deja îl fac nu pe 2, îl fac pe 3 rame. Dacă îl fac pe 20 iunie, deja nu îl fac pe 3, dar îl fac pe 4. Și atunci roii formați sunt roi de folos. Nu pur și simplu îi ținem în 2 rame și dacuri și din iarnă. Normal, cum am mai spus și în prezentarea de mai înainte, roii până nu se încheagă în 10 rame, siropul nu se termină. Hrana proteică nu se termină. Atunci noi vom avea familii bune. Că noi foarte des dăm vina doar pe regine. Regina nu a fost bună, Varroa a fost mulți. Apropo și de Varroa, când vorbim despre formarea roilor, trebuie să înțelegem că noi tot timpul luăm de care puiet. Puietul căpăcit. Sau o mare parte de puiet pe care se formează roii e puietul căpăcit. Aici încă o paranteză. Când facem roi, e bine să avem puiet de toate vârstele în familie, mai ales când vorbim despre roi formați pe boci. Ca să nu se întrerupă lanțul ăsta de generații, că tot știm că fiecare zi albina are lucrarea ei sau menirea ei în stup și nu rămâne la un moment dat doar cu albină care aduce doar miere și nu avem albină care să ne producă lăptișori de matcă, care să crească mai departe roi. Și în momentul când noi formăm acești roi, tot timpul să înțelegem că o mare parte de Varroa noi scoatem din familie, punem aici în stup, în roi noi formați. Roi când se formează, de obicei, dacă îl formăm majoritatea pe puiet căpăcit, oricum, regina până începe aș da drumul la pont, până își iei viteza asta, până ajunge iarăși la puiet căpăcit, noi avem perioada asta când roiul nu rămâne fără puiet, în schimb rămâne fără puiet căpăcit. Dacă aici este nevoie ca să intervenim și cu un tratament. De obicei, roii, bine să-i tratăm așa foarte leger, adică cu un tratament care să influențeze la minimum matca și cu atât mai mult albina.
Și atunci noi o să avem, adică roi ăștia care o să intre pe 5-6 rame, care o să ajungă până la floarea soarelui, foarte des își dau sau adună acea cantitate de miere cu care dumneavoastră înlocuiți, spunem, acea cheltuială de bani pentru a crește acest roi. Adică roiul sau un roi format în prima jumătate a sezonului, costul lui trebuie să ajungă la zero, sine costul. Adică el trebuie să producă atâta miere cât să-mi întoarcă, să spunem, într-un fel oricare banii care eu am cheltuit pentru matcă, pentru sirop sau pentru turtă proteică. Acum este o tendință nouă la noi, foarte mulți fac unificări de toamnă, adică cresc un număr foarte mare de roi, să spunem așa, după o metodă destul de stranie, adică l-ai format, ai pus 2 rame, ai pus o botcă și îl lasă acolo în pace. Adică cum o să fac, el oricum până în toamnă 3-4 rame de albino o să le facă și pe urmă facem unificări. Și de obicei când fac unificările, lasă matcă crescut acolo din roiul acela. Foarte des reginile cu așa atitudine față de regine și de roi, reginile cele o să fie mult mai slabe față de cei ce noi am omorât cu gândul că facem mai bine. Aici iarăși, dacă vorbim despre schimbul reginilor, nu se schimbă regina că i-a venit timpul sau anul. Se schimbă regina că ea deja nu-și mai face lucru în stupină. Ideea asta că cu cât e mai tânără matca, cu atât e mai puțină tendința de roirii este foarte așa. De exemplu, noi asta n-am văzut o legătură asta. Că dacă e o rasă sau e o albină, o linie de albin la care îi place creanga, apoi din 4, 5, 6 rami e oricum o să roiască. Că e regină de un an sau de 2 sau de 3. Și în momentul când avem o albină care, nu că n-are instinctul ăsta de roire, dar o albină care ușor oprește din starea asta de roire, aceea poate să ducă și 3 ani de zile foarte, foarte bine. Amul de când s-a pornit, să spunem, și agricultura asta foarte intensivă, de când și noi ca apicultori folosim diferite chimicale în tratament la albini, foarte rar când ajunge o matcă să trăiască 4 ani de zile. Din cauza că dacă albina se schimbă, generație din generație, matca 2-3 ani rămâne aceeași. Toată chimia care trece prin stup, trece prin matca dată și tot timpul se acumulează, ceea ce nu mai dă posibilitate ca ea să trăiască mult. Și dacă o să meargă mai departe schimbarea asta climaterică, iarăși ne întoarcem la prima parte din prezentarea care am avut-o, dacă o să meargă în continuare în așa fel schimbările climaterice, ca să avem un randament cât mai mare de la albine, o să trebuiască să lucrăm în așa fel, adică să mergem cu familii unificate. Dar asta nu înseamnă că unificăm una cu 6 rame, cu una cu 2. Adică trebuie să unificăm, spunem, 2 familii cu 5 rame. Ca să avem randamentul ăsta foarte mare și iarăși asta se face pentru o perioadă foarte scurtă. În momentul când s-a făcut unificarea dată sau s-a lucrat cu 2 măci, la urmă s-a lăsat sau înainte de cules s-a lăsat o matcă și dacă nu se pornește culesul, cam la noi în Moldova foarte des 2-3 zile de salcăm și după asta se oprește, noi trebuie să fim gata iară să rupim familia dată. Altfel, nu depinde de care rasă e pornește sau instinctul ăsta de roire este la maximum din cauza că avem o cantitate foarte mare de albine lucrătoare și de albine care pur și simplu consumă foarte mult. Și de aici procesul ăsta chimic, cum spun eu, de a porni instinctul ăsta de roire este foarte, foarte dezvoltat. Anume din cauza asta, că lucrăm un număr destul de mare de familii, noi nu ne permitem ca să facem sau să lucrăm după modelul dat, să intrăm în cules cu familii unificate. Și iarăși, dacă o să urmărim anumite studii, o să vedem că 2 familii intrate în cules pe 2 caturi de albine, tot timpul o să dea mai multă miere decât acestea 2 dacă o să fie separat.
decât tot astea două familii dacă o să fie unificate. Și iarăși, tratamentele. Un lucru care am uitat să-l menționez, care putem iarăși să legăm cu schimbarea asta climaterică, este, noi foarte mulți anul am văzut diferența între cantitatea de varroa anul dat și cu anul precedent. Și aici foarte mult, iarăși, înseamnă când începe dezvoltarea albinii. Anul ăsta, practic, dezvoltarea familiei s-a început cu o lună mai târziu, din normă. Asta și a jucat un rol cel mai mare în dezvoltarea varroa. Pur și simplu, varroa nu a reușit până la floarea soară să ajungă în acea cantitate mare ca să ne afecteze familiile. Și de exemplu, dacă ne uităm anul trecut, când s-a început o dezvoltare foarte bruscă de vreme, cu cât sau ce cantitate de varroa am avut deja, nu după floarea soară, dar în mijlocul sezonului. Nu știu, dacă domnul Ion mai are ceva propuneri ca noi să discutăm, că lucrurile astea, sigur că sunt mult mai interesante că noi le discutăm când avem o sală plină de apicultori, când primim multe întrebări. Mie tot timpul mi-a plăcut să am discuții, nu pur și simplu să vorbesc în camere cu gândul că câți apicultori după cameră pe mine mă privesc. Dar asta e. Eu cred că discuția pe cât de rentabilă este apicultura o să fie nevoie să o avem deja cât mai des ca să înțelegem ce facem noi mai departe. Prin asta poate o să dăm un imbols la cei de mai sus, că apicultura trebuie sprijinită, că altfel doar cu puterile noastre din an în an o să fie mult mai complicat să mergem. Dacă domnul Ion mai are ceva propunere ca să discutăm? Da, eu mai vreau ca să continu gândul tău, care tu l-ai spus, a început chiar discuția ta, de discursul tău, primul, referitor la interesul apicultorilor, atât din Republica Moldova, mă refer la apicultorii noștri. Noi suntem, conform datelor ANSA, suntem în jur de 7.000 de apicultori. Și când ne uităm chiar și la conferința care o avem noi astăzi, sau forumul nostru apicol, câți urmăritori avem? Avem în jur de 80-100 de oameni. Chiar nu le este interesant, chiar experții care noi i-am cooptat ca să prezinte, nu prezintă careva materiale interesante pentru dezvoltarea familiilor, pentru dezvoltarea afacerii, pentru dezvoltarea ca să poată obține. Noi, când ne întrunim la întrunirile astea, chiar din raioane sau la întruniri particulare, tot se jăluie. Păi când am învățat, oare e mai interesant să facă o apicultură de pe YouTube, unde vorbește cineva care ce știe el, decât să învețe, decât sunt invitați niște specialiști care au fost selectați, care pot să ne dea careva sfaturi practice și bune. Eu aș vrea ca Petru, ca poate să ne spui cum am putea noi ca să-i cointeresăm, ca să vină cu adevărat acești începători. Și cei mai gălăgioși, ce e interesant, că sunt cei care până la 50-60 familii. Aseară am avut cu cineva o discuție precum adică au încercat să înlămurească din ce cauză noi sau atât de puține persoane pe noi ne urmăresc. Precum foarte mult suntem supărați unul pe altul sau pe Asociația Națională. Dacă, iarăși, vă dau pe mine, dacă aș fi sau aș pune eu pe primul loc supărarea asta pe cineva sau pe asociații, cred că n-aș fi nici acum cu dumneavoastră în această convorbire. În momentul când se formează astfel de forumuri, când noi putem sau avem posibilitatea să aflăm ceva nou, pe noi trebuie să ne intereseze un singur lucru. Cum eu pot să fac o apicultură mai profitabilă? Foarte mult se discută că iubim albina, că facem apicultura din dragoste. O faci din dragoste atât timp cât ai 10 familii în curte și ai un salariu de 1.000-1.500 de euro din altă parte. În momentul când tu trăiești din albini, tu deja lângă dragostea trebuie să pui business. Și noi nu o să putem să facem o apicultură profitabilă atât timp cât nu o să vrem să învățăm unul de la altul cum asta se poate făcut. Că, mai ales acum în condițiile de pandemie care noi le avem, unde nu am putut ultimii 2 ani de zile să circulăm unul la altul chiar sau în străinătate, la diferite conferințe,
Eu, de exemplu, chiar m-am așteptat că o să fie o prezență mult mai mare la forumul dat și încă o dată vreau să subliniez, atâta timp cât noi o să credem că cineva e vinovat în ceva, eu nu neg faptul că în apicultură sau în domeniul apicol s-au putut face mult mai mult decât este la ziua de azi, dar nu poate lucrul ăsta să-l facă 2, 3, 4 persoane, restul suntem foarte așa vocal, iar în momentul când ajunge ca să facem un pas înainte sau să mergem să rezolvăm o problemă, noi foarte repede ne ascundem după perete. Nu știu, eu cred că n-ajungeam unde sunt acum dacă nu dădeam interesul ca să aflu ceva nou. Și asta tot timpul am spus la orice prezentare. Atâta timp cât noi o să credem că noi știm totul, apicultura noastră o să ducă în repede. Da, eu sunt de acord cu spusele tale. Aici vreau să adaug că noi tot timpul trebuie să avem o discuție constructivă și un dialog între toți. Să lăsăm într-o parte toate frustrările și toate supărările și nu trebuie, dacă ceva s-a propus și nu a fost acceptat, trebuie să ne spărăm pe toți. Toți noi greșim, nu sunt nici eu nu sunt ideal și nici noi toți, dar dacă o să avem o discuție colegială, și chiar și aceleași întruniri, Pietru, vreau să mă refer, care ne-am avut și cu Ministerul, asta este doar un început și cred că întrunirile astea vor continua și Ministerul ne va auzi, și nu numai Ministerul, dar și toate ceilalți actori care noi ducem o discuție, inclusiv cu ANSA avem multe probleme, dar trebuie ca să le dezvoltăm și să le discutăm împreună, ca să venim cu propuneri concludente, cu propuneri la temă, nu numai cu învinuiri și numai cu, spunem așa, cu niște frustrări. Eu, Pietru, dacă ceva poate mai adaugi? Da, am înțeles că este o întrebare referitor de realizarea producției de miere, realizarea pe să o vindem. Dacă e vorba ca realizarea producției sau ca să putem vinde mierea, vă spun, am rămas pur și simplu șocat că noi anul ăsta sau procesatorii au exportat la ziua de azi 2800 de tone. Am vorbit cineva din procesatori, au spus că posibil chiar să nu ajungem la 3000 de tone acum în anul curent, normal cu o parte miere o să fie exportată și în primăvară. Iarăși, acum s-a pornit o discuție foarte mare că cine e vinovat în ceea că noi nu avem preț. Noi ne uităm că avem 26 de companii de procesare. Eu nu o să repet ce a spus ieri domnul Dolghieru, dar atâta timp cât 26 de persoane o să ai posibilitatea să exporte câte o căldare de miere în străinătate, noi pur și simplu niciodată nu o să putem avea un preț. Din altă parte, noi ca apicultori trebuie să ne stărim să producem cât mai mult. Dar din cauza că asta atât e de strâns legat unul cu altul, și cum am mai spus, la momentul de față atât de tare au crescut prețurile, eu nu știu cât, de exemplu, din cei ce înțeleg eu, anul viitor, cât de bun anul va fi, sine costul unui kilogram de miere va fi între 30 și 35 de lei kilogramul de miere. Asta este foarte scump. Și ca să-l vindem noi mai departe cu 40, cu marja asta de 5-6 lei, ca mai departe să putem să creștem, iarăși va fi foarte greu. Atâta timp cât mulți zic că cu cât mai mulți procesatori, cu atât concurența e mai mare, o să fie prețul diferit. Nu e așa. În sectorul ăsta apicol sau în vânzarea mierii, aici se joacă sau ei joc altfel, adică cu cât mai multe miere sau când o să fie procesatorul sigur că el poate să exporte o anumită cantitate de miere, apoi el pe cantitatea aceea poate să facă un contract. În momentul când poate să facă un contract, el poate să aibă un preț mai sigur. Contract sigur. Atunci el o să poată să aibă și un preț mai bun. Când eu știu că procesatorul mie are posibilitatea să-mi dea un preț mai bun, eu o să fiu gata ca să-i dau mierea poate cu achitarea în 2, 3, 4, jumătate de ani. Dar să știm că dacă eu o dau pe jumătate de an, eu nu primesc tot acești 40 de lei. Adică aici, până când noi, apicultorii și procesatorii, noi nu o să înțelegem că noi trebuie să mergem toți într-o barcă. Noi, la momentul de față, eu spun așa cum este, noi plutim în apă
în două băști diferite. Mai mult ca atâta, când avem posibilitate, unul altul ne aruncăm cu o cheatră ca să vedem cine mai mult o să stie pe apă și cum. Ceea ce legat de realizarea producției pe piață locală, e un mod de a-și realiza mierea, dar iarăși trebuie să facem o comparație la câtă miere noi producem și câtă miere avem posibilitate să vărsăm pe piața locală. Că țara e mică și consumul este destul de mic la noi în Republica Moldova. Noi nu avem cultura, foarte mulți spun că la noi oamenii sunt săraci. Nu săraci, eu vă invit să veniți la orice târg unde nu se vinde numai miere, da? Unde se vând și alte produse, de exemplu, cum ar fi conservele, da? Care apropo nici nu sunt produse la noi în Moldova, sunt importate, o să rămați uimiți în 3 zile ce rând stau acolo. Înseamnă că omul are bani, sau la cărnaturi, sau care Dumnezeu știe din ce ele sunt făcute. Adică la noi moldovanul are bani, dar nu are cultura de consum de produse bune, că e o miere de calitate bună. Și autohtone. Că e un cașcaval și mai mult ca autohton. Noi s-au discutat foarte mult, s-au luat în comparație. Eu am fost, de exemplu, nu odată martor, de exemplu, când am fost prin Italia, cât de mult ei se zbat pentru produsul că e scris acolo Italia. Poate noi putem veni cu cea mai bună miere pe piața lor. Dar ei atât de strâns și legați de produsul lor autohton. Nu știu, aici sunt foarte multe lucruri de discutat. Nu poate să discute doar Asociația Națională sau doar procesatorii. Și vă fac și vouă așa o provocare. Când auziți că undeva se adună, că se adună asociația cu ministerul, că se adună nu știu cu cine, nu așteptați să fiți invitați. Eu nu cred că o să fie ușa închisă în fața dumneavoastră și nu o să-ți primiți. Dar nu pe urma să venim cu învinuiri cum din păcate se face la ziua de azi că cineva a făcut o lege contra cuiva. Asta e o prostie. Atâta timp cât noi nu o să participăm sau nu o să vrem să participăm la schimbarea legii, apropo, acum nu suntem pe calea asta și aici trebuie să venim foarte mulți apicultori să fim vocali. Nu pe urmă când o să schimbe legea, că ei nu s-au schimbat de aproape din 2006, nu s-au făcut niște schimbări. Aici trebuie să venim toți. Eu sunt de părerea că legea nu trebuie schimbată. Legea trebuie scrisă din nou pe foaie albă. La câte lucruri acolo este de schimbat, mai ușor să o faci din nou. Dar iarăși asta nu o să o facă o persoană sau alta. Că în momentul când o să reduc numărul de persoane care lucrează la un anumit proiect, tot timpul acolo o să facă interesul eu sau altul. Adică interesele se îngustează. În momentul când noi o să fim mulți, fiecare să aibă interesul lui, fiecare să fie cu ideea lui și atunci o să putem face ceva pentru sectorul dat. Da, Petru, mulțumesc și eu vreau ca dacă întrebări nu mai sunt pe chat, eu cred că noi discuția noastră între asociație și între apicultori o să o ducem mai departe.